Doamnelor și domnilor, sper că sunteți cu toții de acord că astăzi trebuie să amintim înainte de toate sacrificiile glorioase noastre armate din timpul celui de-al doilea război mondial. Armata română nu a eliberat numai teritoriul național, dar a purtat o luptă victorioasă până în inima continentului. Prin sacrificiul lor, românii au dovedit nu numai că doresc, dar că și sunt capabili să poartă sarcina eforturilor pentru libertate a unui întreg continent. Nici tentativele de falsificare ale istoriei, nici toți anii întunecați ai dictaturii comuniste care au urmat nu vor putea șterge contribuția excepțională la terminarea războiului adusă de România și de eroii săi pe care îi pomenim astăzi. De-a lungul vieții mele, nimic nu mi-a adus o mai mare satisfacție și mândrie decât faptul că am condus forțele noastre armate atât în timp de război cât și de pace.